găsit din nou la podcastul mai multă înțelegere, mai multă acțiune, mai multă dragoste. Dacă mă urmărești regulat, atunci ți-ai dat deja seama că în aceste episoade de podcast este vorba de mai mult decât soluții de moment pentru provocările din relațiile cu copiii noștri și este mult mai mult vorba de principii care ne ajută și pe care îi învățăm să-i aplicăm în mod continuu în viața de zi cu zi. Vă reamintesc din nou că vă vorbesc pe baza unei cărți cu titlul Iubindu-ne copiii cu intenționalitate, Loving Our Kids on Purpose, de Danny Silk, și cartea o găsiți doar pe engleză, nu este încă tradusă, și am ajuns la partea unde vorbim despre practici și unelte care ne ajută să îi împuternicim pe copiii noștri. Vă invit să mă urmăriți săptămânal și pentru a fi în pas cu episoadele apărute, abonați-vă canalului nostru de YouTube sau apăsați butonul follow pe Spotify, Apple Podcast, RSS, Amazon Music și vă încurajez să interacționați cu noi și să ne scrieți, să ne împărtășiți gândirea voastră, părerea voastră în legătură cu ce vă aduc eu săptămânal și nu uitați să spuneți și altora despre aceste episoade. Așa, astăzi vorbim despre întrebări. De ce ar trebui noi să punem întrebări? Răspunsul e simplu. Pentru că este un instrument puternic și a pune o întrebare bună este un instrument mai puternic pentru a conduce pe copii către o soluție decât a le spune ceea ce credem sau ceea ce gândim. Și de ce să punem întrebări? Și asta mi-o spun și mie, pentru că de multe ori, punând întrebări, noi implicăm participarea copiilor în găsirea soluției. Și asta, cum v-am spus, mi-o spun și mie, pentru că e mult mai ușor și e din natura noastră ca să venim întotdeauna cu un sfat sau să spunem fă asta, fă aia. Dar e o unealtă extrem de puternică când putem să punem o întrebare și să călăuzim acel copil în a găsi soluția el însuși. Pentru că eu vreau, și cred că și voi la fel, să lucrez împreună și să văd un copil în familie sau în programele pe care le am, găsind putere și găsind acea încredere în sine care este necesară pentru a umbla și a crește dezvoltându-se într-o persoană puternică pentru toate provocările care îl vor aștepta pe parcursul vieții. Și iar atunci când el participă la găsirea soluției ei, atunci copilul acela, o să vedeți, e ceva urmitor, deoarece el creează răspunsuri la acele întrebări pe care noi îi le punem. Deci nu trebuie noi să venim cu masa pusă, pentru că el învață cum să își pună masa așa cum vede el că este corect.
poate câteodată nu vede în mod corect, dar atunci putem întreba: de ce ai pus așa? Cum a funcționat să mănânci în felul acela? Deci putem să-i ajutăm să se dezvolte, pentru că adevărul important aici este că noi și dorința noastră lăuntrică este ca ei să învețe. Și haideți să vedem în legătură cu aceasta o altă poveste a lui Danny. Și, din nou, știți, Danny este autorul cărții din care m-am inspirat și el a avut o situație în care Levi îl rănise din nou pe fratele lui Taylor. Aveau în jur de 9-11 ani și Danny a auzit de altercație și a chemat fiul de la joacă, era în curte la joacă, și l-a confruntat cu o serie de întrebări în speranța de a-l conduce la o soluție. Și haideți să vedem cum a decurs dialogul. Fiule, ce mai faci? Bine, minunat. Ei, mă întreb, de ce l-ai lovit pe fratele tău? Nu știu. Ok, e bine. Ce zici să stai aici până când îți dai seama de ce ai făcut asta? Eu voi fi chiar aici dacă ai nevoie de ajutor pentru a înțelege de ce ai făcut-o. Cheamă-mă, ok? Copilul a izbucnit dintr-o dată. El e mereu atât de rău cu mine și a spus-o rapid. Vezi, copilul acesta mai fusese pe scaunul acela și știa că depinde de el cât timp va sta acolo. Voia să treacă peste asta cât mai rapid posibil. Și tatălui a spus: o, nu, deci el e rău cu tine. Dar în ce fel e rău cu tine? Cum se comportă el? Nu vrea să mă joc cu ei, cu el și cu prietenii lui. Și când a spus asta, copilul a început să plângă. O, nu, sună de parcă e o durere în inima ta. Urăsc asta, îl urăsc. Ai, îl urăști pe fratele tău? Și cum funcționează asta pentru tine? Ei bine, lui nici nu-i pasă, el nu mă iubește. Și acum plângea chiar în hohote. Prietene, asta e o mare durere în inima ta, nu-i așa? Da, el plângea încă în hohote. Și ce ai de gând să faci? Să spun că îmi pare rău. Ok, deci vrei să-ți ceri iertare. Crezi că Taylor va accepta dacă îi spui că îți pare rău? Cred că da, el răspundea plângând. Ok, hai, bine, hai că încercăm. Și s-a dus Danny și l-a chemat pe Taylor, tot de la joacă, și l-a informat că fratele lui are ceva ce ar dori să spună. Taylor stătea cu o postură încordată în fața lui și cu brațele încrucișate și Levi s-a uitat la Taylor cu fața pătată de lacrimi și a spus: îmi pare rău. Danny s-a întors apoi către Taylor și l-a întrebat: îl crezi că îi pare rău când îți spune? Taylor a spus: de data asta nu, cred că doar încearcă să nu mai aibă probleme și să plece de aici. A spus Danny. Taylor, mulțumesc că ai intrat. Ne vedem mai târziu? Și Taylor a fugit la joacă. Danny s-a întors către Levi și a spus: hai, se pare că asta nu a funcționat. Ce ai de gând să faci? Nu știu, și era tulburat și a început din nou să plângă. Ce pot face dacă el nu mă crede când îmi cer iertare? Nu știu, ai nevoie de ceva timp să te gândești la asta.
Nu, dar nu știu ce să fac. Te super dacă îți mai pun câteva întrebări? Nu. Ok. Mi-ai spus că Taylor a făcut niște lucruri care ți-au rănit inima. Nu te-a lăsat să te alături lui și prietenilor lui. Este corect? Da. Ți-ai iertat tu vreodată fratele pentru că te-a rănit? Nu. Crezi că aceasta poate fi motivul pentru care îl rănești și tu în continuu? Pentru că, deși asta s-a întâmplat cu ceva timp în urmă, simți că încă te rănește. Da, și el încuvința cu capul. Ce ai de gând să faci, fiule? Să-l iert pe Taylor. Aha, și cum crezi că va funcționa asta? Mai bine. Fine. Este ceva ce vrei să faci singur sau vrei ajutorul meu? Vreau ajutorul tău, tată. Ok, bine. Cum crezi că se simte... Deci a întrebat tatălui, cum crezi că se simte Dumnezeu când vede că tu îl rănești pe fratele tău? Este trist sau bucuros? Trist. Vrei să rezolvi asta și cu el? Da. Ok, bine. Deci vrei ca să ne rugăm împreună? Și a spus, da. Dar a spus și, poți să mă ajuți. Și tatălui l-a condus într-o rugăciune ca să aibă și sufletul împăcat. Apoi a întrebat, cum te simți acum? Mult mai bine, a spus el. Și ce ai de gând să faci acum? Cred că vreau să îl rog din nou pe Taylor să mă ierte. Și cred că de data aceasta mă va crede, pentru că chiar îmi pare foarte rău. Minunat! Haide, mă duc să-l chem. Și, desigur, Levi a avut dreptate. Taylor l-a crezut de data aceasta pentru că era gata să-și curețe mizeria cu fratele său. Deci puterea întrebărilor bune constă în calea pe care o creează copilului pentru a găsi soluția și a o duce la îndeplinire. Deci, amintește-ți că dorești ca copilul tău sau copiii tăi sau copiii cu care lucrezi să învețe 3 lucruri principale din greșelile lor. În primul rând, vrei să învețe că alegerile din exterior pot crea răni în interior. Durerea sau rana interioară ar putea fi legate de faptul că au fost răniți cu vorba de ceva ce au pierdut sau de ceva pe care l-au experimentat. Dar se întâmplă în interior, iar durerea este cea care îi va motiva să schimbe comportamentul în viitor. În al doilea rând, vrei ca ei să învețe că sunt capabili să creeze soluții pentru propriile probleme. Și în al treilea rând, dorești ca ei să învețe că părinții lor sunt surse de înțelepciune și ajutor care sunt întotdeauna la dispoziție pentru ei pe măsură ce creează aceste soluții. Deci, având în vedere aceste obiective, treaba noastră este să trimitem 3 mesaje importante pe care le-am discutat mai înainte. În primul rând, vrei ca copilul tău să știe că ești trist pentru el, pentru că are o problemă, și despre asta am vorbit câteva episoade mai înainte. Și amintiți-vă, nu vă puteți forța copilul să îi pară rău atunci când face o greșeală. Ceea ce îi poți arăta este că îți pare rău pentru că îl iubești și știi că consecințele alegerilor lui proaste vor fi dureroase. Deci, nașpa, cum spunem noi,
Iar în al doilea rând, vrei ca copilul tău să știe că tu crezi în capacitatea lui de a-și da seama ce să facă. Nu știi ce să faci? Ei bine, am câteva sugestii pentru tine dacă vrei să le auzi. Și de îndată ce întreabă care sunt acestea, ce vrei să spui, inima lui micuță se deschidă. Deci micul scut pe care îl ținea și cu care își acoperea inima de toată înțelepciunea care ar putea intra vreodată acolo, s-a pus deoparte. Și această înțelepciune intră acolo și tu ajungi să faci parte din luarea deciziilor lui. Acel ce sau cum este muzică pentru urechile tale. În acel moment poți să-i hrănești pe cei frămânzi. Deci este flămând după cunoaștere, înțelegere și înțelepciune. Deci a pune întrebări bune nu este ceva ce se învață de pe o zi pe alta. Necesită exersare, învățare și aceasta în mod continuu. Dar este o unealtă pe cât de nesemnificativă pare, e colosală în munca noastră cu copiii și în îndrumarea sufletelor lor. Eu îmi doresc foarte mult să cresc în acest domeniu ca să pot chiar descuia acele inimi și minți adesea atât de închise a unui copil în ceea ce privește învățarea de a fi un copil puternic și responsabil. Deci cu acestea, haideți să punem întrebări săptămâna aceasta și să începem să ne folosim de această unealtă atât de eficientă, crescând în folosirea ei pas cu pas. Deci succes în punerea de întrebări și până pe curând!